Iată unde poate ajunge Aloe acum. Aloe la serviciu. Aloe la joacă. Aloe la școală. Aloe la prânz. Aloe în călătorii. Aloe aici. Acolo. Oriunde. Noul Aloe To Go de la Forever Living Products. Un plic convenabil care combină două dintre cele mai puternice băuturi nutritive de la Forever. Aloe Vera Gel și Forever Pomstin. Fiecare plic de Aloe To Go îți oferă o excepțională combinație de vitamine, minerale, aminoacizi și antioxidanți pentru a te menține sănătos și activ oriunde ai merge și orice ai face. Acum poți profita de toate beneficiile gelului de aloe vera și ale băuturii Pomstin Power, luate împreună, oricând și oriunde. Noul Aloe To Go. Un plic mic, 2 giganți nutritivi.